Înfrângere șoc pentru Gloria într-o partidă pe care cei mai mulți dintre microbiști o considerau dinainte câștigată. Buzăul a dominat prima repriză, ratând deschiderea scorului prin Gaitan în minutul 15 după ce argentinianul a tras în bară. 12 minute mai târziu, Boiciuc a trimis puțin pe lângă poarta lui Udrea. Ciobanu putea să deblocheze tabela, dar șutul acestuia a fost blocat în ultimul moment de Pandele. După pauză, scenariul a luat o întorsătură horror pentru Gloria. Gazdele au deschis scorul în minutul 63 prin Pandele după o bâlbâială în apărarea buzoiană. Tot puștii lui Nasta i-au înscris în minutul 88 după o greșeală flagrantă a lui Ariel Lopez. Scăpat singur cu Relu Stoian, Chirițoiu a șutat pe sub golkeeperul buzoian, consfințind astfel surpriza. Mitrică a încheiat conturile în minutul 92 cu un șut senzațional de la 17 metri. Gloria a înscris totuși golul de onoare în prelungiri prin Matiș. Prea puțin însă pentru o echipă care își propune promovarea. Cu 13 puncte, Buzău rămâne în afara locurilor de play-off într-un clasament condus de nou promovata Oțelul Galați.